Mai la față și ghiveciul ăsta. Nu mai... Să șteargă copeșul meu. Mai să zic că arma funcționează. Asta-i, așa, ranga. Îmi puțin la locul ei gundele, ciomagul. E ciomagul e la mână și buzduganul. Nu mai la față. Mai să zic că totul e aranjat. Când... Vine. Să trecem la pândă. Stai! Pe cine căutați? Vă rog să nu trageți fără avertisment și mai ales fără a vă convinge în prealabil cu cine aveți de face. Am oroare să fiu împușcat din confuzie. Nimănui nu-i face plăcere să fie împușcat. Dar uneori n-ai încotro și trebuie să fii împușcat. Cine ești? Îmi permiteți, maestru Menece, avocat, fost șef de barou. Maestrul Menece! Vă rog foarte mult să mă scuzați, dar vă rog foarte mult să mă scuzați, maestre. Mă recomand, Panfil, chiriaș principal. Iertați-mă, domnule chiriaș principal, dacă am să vă declar că în lunga mea carieră am vizitat numeroși clienți la domiciliu, dar niciunul dintre ei nu m-a așteptat înarmat până în dinți ca dumneata. Domnule maestru, am să vă explic imediat despre ce e vorba. N-aș vrea să vă faceți o impresie proastă despre mine. Nici nu mă gândesc, domnule, să-mi fac o impresie proastă despre dumneata. Intenția mea este să fac o impresie bună. Să știți că n-aș fi tras fără vă identifica în prealabil. V-am somat din prudență. Tot din prudență v-am rugat și eu să nu trageți fără preaviz. V-am chemat, maestre, ca să mă apărați într-un proces. Ce fel de proces? Proces de crimă. Crimă? Excelent! Cum, e vorba de crimă? Exact, crimă, cu sânge, cu martor, cu tot ce trebuie. Am aranjat tot. Eu îmi voi încheia în curând cariera, domnule Panfil. Dragă domnule Panfil, o carieră strălucită, dragă domnule, pe care nu aș fi vrut să o sfârșesc cu un proces stupid de lapidare sau insultă de mamă. Voiam un proces final cu crimă. N-am mai avut o crimă din 39, când lucram împreună cu maestru Haneș. Ați auzit desigur de marele maestru Haneș, strălucitul Haneș. Desigur, domnule, pasiunea vieții mele au fost procesele. Fugeam de la școală ca să mă duc la tribunal. Eu am fost elevul maestrului Haneș. Tocmai primise în 39 o crimă fantastică pe care, generos, cum îl știți, mi-a încredințat-o mie. E bine, ce om... Poate vă mai aduceți aminte de un copil precoce, în vârstă de 2 ani și jumătate, care și-a asasinat mama cu cuțitul de bucătărie, deoarece a prins-o cu amantul în dormitor. După ce a omorât-o pe respectiva și nefericita mamă, copilul asasin și-a pus o liță în cap și a plecat să se plimbe prin Cismiciu. Cunosc. Exact, pentru că apoi eu să-l salvez de la o condamnare sigură pe viață printr-o strălucită pledoarie pe tema complexului lui Oedip în societatea modernă. Domnule Panfil, contează pe mine până la capăt. Chiar dacă ai săvârșit un masacru, tot te salvezi. Mulțumesc, maestre. Ce crimă ai făcut? Încă n-am făcut nicio crimă, acum o fac. Acum? Sunt gata cu toate pregătirile, am aranjat tot. Și pe cine vrei să omori? Pe vecinul de pe palier. Stă ușă în ușă cu mine. Veniți să vedeți, aici stă. Da. Menezisu. Da, va să zic că pe victimă o cheamă Zisu. Peste aproximativ 10 minute nu va mai fi victimă, va fi un cadavru. Dar de ce vreți să-l faceți cadavru? Care e mobilul crimei? Imposibilitatea vieții în comun, domnule. Motivul este excelent, deși puțin cam literar. Aș vrea să fiți mai concret. Să ștergi pe preșul meu. Acesta este preșul dumitale personal? De lână pură. Se vede, e foarte moale la pipăit. Poate vi se pare un lux că mă folosesc de un preș de lână pură? Da, dar nu are importanță. Domnule maestru, eu am un principiu în viață. Mă șterg mai rar, dar pe ceva de bună calitate. Puțin mai rar, dar de bună calitate. Probele. Care probe? Unde sunt urmele? Probele că vecinul s-a șters pe preșul dumitale. Urmele nu mai sunt pentru că l-am spălat. Dar l-aștept să se șteargă din nou, după care îl omor pe loc. Acum este exact ora când se întoarce de la serviciu și se șterge pe preșul meu. După cum observați, are și el preșul lui. Da, are. Da, nu se șterge pe preșul lui, se șterge pe preșul meu. Cum l-ați depistat? Vă povestesc imediat. Într-o dimineață, el... Veniți imediat lângă mine și ascundeți-vă în spatele acestor plante ornamentale. Veniți aici. Bine? Da, cred că da. Cu ce vrei să-l omori? Încă nu m-a hotărât, depinde de el. Dacă se șterge blând, mă por și eu blând, adică îl împușc. Dacă se șterge în mod grosolan, îl deșel cu gheaga asta.
Dacă îmi rupe preșul, atunci îi sparți asta cu buzduganul. Piesă unică, secolul 17. L-am rămutat anume de la muzeu. O singură lovitură și victima ai făcută terciu distrug. Domnule Pamphil, poate că totuși... Niciun totuși, domnule avocat, niciun totuși. Dacă e o crimă prea abominabilă, nu știu dacă... Vine! Hei, nu te șterge! Poftim? Nu te șterge pe preș! Dar nici prin cap nu-mi trece să fac așa ceva. Eu îl caut pe pacientul meu, domnul Pamphil. E aici! Bine ai venit, doctore, bine ai venit. Dânsul e maestru Menece, avocatul meu. Îmi pare foarte bine, Te-am chemat pentru un consult. Vreau să-mi consult sistemul nervos. Sistemul nervos, da. Bine, atunci să mergem în apartamentul dumneavoastră. Nu vă pot consulta aici pe scară, nu? Ba nu, rămânem aici pentru că aștept pe cineva. E vorba de vecinul meu pe care doresc să-l ucid și pe care îl aștept să sosească într-o clipă într-alta. Acest vecin m-a jignit mortal, deoarece să aștept pe preșul meu. Dumneavoastră, doctore, trebuie să certificați că l-am omorât în deplinătatea facultăților mentale. Adică l-am omorât conștient și lucid. Consultați-mă! Mă rog, aparent sunteți sănătos. Mulțumesc. Poftiți aici la adăpost, veniți aici. Monstrul s-ar putea să vină dintr-un moment într-altul. Veți avea plăcerea să luați parte la ceremonia lichidării unuia dintre cei mai obrazi și mai impertinenți dintre vecini. Sunteți invitații mei de onoare. Și cum vă spuneam, maestre? Da. Cum vă spuneam, într-o dimineață... Vă rog să vă ascundeți în spatele plantelor și să fiți calmi. Vine monstru. Fluieră. Hei, nu te șterge! De ce, domnule, să nu mă șterg? Eu vreau să intru în casa clientului meu curat pe picioare. Dumneata ești cumva de la cooperativa Prestarea în Imagini? Da, dar nu cumva am onoarea chiar cu clientul pe care îl caut și care se numește Pamphil pe Pamphil? Exact, trece aici în spatele plantelor și pregătește instrumentele. Aș vrea să alegi un loc potrivit ca să poți fotografia o scenă care se va petrece cam acolo unde ești, beta. Dar vină încoa. Este vorba de un instantaneu? Pentru că dacă este vorba de un instantaneu, eu sunt exact specialistul de care aveți nevoie. E vorba de un flagrant delict? Da, domnule, e vorba de un flagrant delict. Colosal! Eu sunt un maestru în materie de flagrant, soția? Nu, domnule, că sunt burlac. Nu m-am căsătorit tocmai din cauza flagrantului. Că dacă o prindeam în flagrant delict, ce făceam? O omoram și era păcatul. Într-adevăr, au fost cazuri. La câteva am participat chiar eu. Ea era în flagrant, eu am fotografiat-o în flagrant și el a omorât-o în flagrant. Tot flagrantul a durat un minut. Zac, pac, da. Despre ce flagrant e vorba? E vorba de un vecin pe care dumneata îl vei fotografia în clipa în care se va șterge pe preșul meu, în clipa în care eu voi trage asupra lui cu arma și în clipa când el va cădea doborât. În total 3 poziții. Color? Da, desigur, ca să se vadă sânge. Cât mai mult sânge. Excelent, domnule, excelent. Sângele iese excelent pe peliculă. Iată o comandă pe care o execut cu foarte multă plăcere. Să fac și câteva prin planuri de rezervă. Da. Asasinul înainte de crimă. Martorii înainte de crimă. Pardon. Eu nu voi fi martor. În timpul crimei mă întorc cu spate. Voi de martor. Nu, eu voi participa doar ca medic. Adică voi veni să constat decesul victimei. Domnule Pamphil, Da, vă rog. Să atrag atenția că vei fi autorul unui omor premeditat și că sarcina mea în aceste condiții va fi dintre cele mai dificile. Poate că nu trebuie neapărat să-l omori. Poate că ar fi suficient să-l sperii puțin. Adică cum să-l sperii? Adică să te faci că tragi, să fii clement. Domnule avocat, nu înțeleg unde bateți cu insinuarea. Va să zic că el se șterge ca un nemerj, ca un grosier pe preșul meu personal, iar eu să fiu Clement? Clement în numele cui, Domnule Pamphil, dar e o chestiune de onoare la mijloc. Păi ce spun? Nu poți să tragi într-un om fără să-l faci atent, fără să-i acorzi dreptul să se apere. Nu se poate trage direct într-un om, domnule. Într-un om nu, dar într-un vecin, da. Dumneata, fotografule, ești un sadic. Ți se citește acest viciu pe figură. Da, domnule, sunt sadic, dar nu din naștere. Până acum 2 ani eram un om pașnic și milos. Până atunci nu știam ce e acela, un vecin. Acum știu și am devenit astenic. Pe mie când se șterge pe preșul meu... Da, se vede pe figura mea că sunt astenic. Nu prea se vede. Aflați că sunt foarte astenic. Noaptea, uite, vorbesc în somn. Vorbesc și ziua în tramvaiul 14. Da. Plus că uit îngrozitor.
Uite, de pildă, acum nu mai știu ce trebuia să spun. Poți să taci, nu te obligă nimeni să vorbești. Nu, mi-am adus aminte. Într-o zi s-a mutat alături de mine în același apartament o vecină, o femeie, de circa 40 și ceva. S-a uitat în camera mea și mi-a zis, camera asta îmi place, mi-ar trebui pentru extindere. În 2 luni te fac să te muți. Și cum să te muți? Păi, ei bine, i-am zis că sunt și ambițios. Se vede pe figura mea că sunt... Nu mă mut. Ba, să te fac să te muți, a zis ea. Și ce credeți că a făcut? A început să-mi facă viața un infern. Avea un cățel. Un cățel pe care începea să-l bată după miezul nopții ca să urle și să nu mă lase să dorm. Era un cățel cât pumnul, dar care urla când unul ciobănesc. Ca să scap de el, într-o zi l-am aruncat în WC-ul și am tras apa. Dar bestia de vecină ce-a făcut? Avea urletele lui înregistrate pe Tesla, pe 6 piste de magnetofon și punea banda să latre numai după miezul nopții ca să mă nebunească. Am reușit să iau banda și să-i o rup și mi-a rupt și ea o ureche în timpul căierării, dar nu contează. A trecut. Nu trage, că se dezlipește. Dar ce idee diabolică i-a venit bestii? S-a dus într-un parc, a adunat câțiva greieri și i-a aruncat în casa mea. Noaptea greierii cântau de mama focului, iar eu îi căutam în toate încrăpăturile. Până am devenit astenic. Și atunci vă întreb pe dumneavoastră, dacă un astfel de vecin poate fi numit om și dacă merită să ai față de el onoare sau milă. Domnule, al meu să șterge numai papreșul meu. Domnule fotograf, realitatea mă obligă să recunosc că suferințele suportate te obligă să urăști și să disprețuiești ideea de vecin. E dreptul dumitale ca om, așa? Aș vrea să te întreb însă dacă te-ai răzbunat în vreun fel pe femeia aceea barbară. Desigur că m-am răzbunat, domnule doctor. Și încă într-un chip la fel de barbar. M-am însurat cu ea. Bine ai făcut. Bine ai făcut. Pentru că veni vorba despre problema vecinilor, am și o teoria mea pe care aș vrea să vă expun pe scurt. Nu stați pe cactus, doriți o cafea. Nu, că eu sunt astenic. După părerea mea, oamenii au trăit în cele mai excelente relații atâta vreme cât nu au fost vecini unii cu alții. Din clipa în care au devenit vecini, oamenii au început să se urască unii pe alții. Eu eram, de pildă, foarte bun prieten cu un coleg de serviciu. Iată însă că viața și întâmplarea au făcut ca el să devină vecinul meu, iar eu vecinul lui. Ei bine, din aceeași clipă am început să ne urâm. Da, am ajuns până la violență. Într-o zi, de pildă, el mi-a rupt o mână. Care? Stânga. Da. Ce puteam să fac? Să mă adresez tribunalului? I-am fost tribunal. Mi-era rușine, nu voiam să mă știe lumea. Și atunci? I-am rupt și eu o mână. Care? Cealaltă. Acum între noi fie vorba, eu ca om al legii sunt de același principiu. Litigiile dintre vecini să se rezolve între ei în afara legilor. Asta și fac. De aceea te sfătuiești pe dumneata, domnule Panfil, să te răfuiești cu domnul Zisu între 4 ochi. Domnilor, eu v-am chemat aici nu ca să-mi dați sfaturi, ci ca să îndepliniți obligațiile dumneavoastră profesionale. Știu eu cum trebuie să mă răfuiesc cu domnul Zisu. Mai exact știu eu cum să lichidez. Totul e să vină mai repede. Să vină mai repede. Domnule Panfil, iartă-mă, dar înainte de a sosi domnul doctor, dumneata tocmai îmi povesteai ceva foarte palpitant. Palpitant? Nu știu, parcă tocmai începuse să spui cum l-ai depistat pe răufăcător. Adică cum l-ai descoperit pe Zisu că se șterge pe preșul dumitare. Într-adevăr. Stai jos, domnule, stai jos. Dom'le, nu mi-a fost ușor deloc să o descoper pe bandit. A trebuit să mă chinui o lună de zile. Mi-am luat concediu de odihnă plus o săptămână de boală. Cum am procedat? Că aici cum am procedat? L-am pândit pe bandit câteva nopți la rând. Ședeam în casă și mă uitam pe gaura cheii. Dar nu reușeam să-l depistez, nu reușeam. Privirea mea nu era suficientă. Era nevoie de ajutorul științei. Și atunci, cum am procedat? Păi stai să vedeți cum am procedat.
Am luat câteva probe de noroi de pe preșul meu. Noroi care provenea evident de pe încălțămintea grosolană a agresorului. Și le-am dat unui cumnat care lucrează la un laborator de cercetare a pământului. Geologie. Peste 2 zile, cumnatul mi-a dat răspunsul. Pământul respectiv era un cernoziom de Bărăgan. Geologie. Hai să vezi. Am făcut apoi cercetări în tot blocul pentru a afla care dintre locatari lucrează în Bărăgan. E bine, cu ajutorul femeii de serviciu, o ciubucăreasă ordinară, dar cu un bagaj de informații foarte bogat, am aflat că însăși vecinul meu, Zisu, e un avetist ordinar care venea în fiecare seară și se ștergea cu bocancii lui încărcați de cernoziom pe preșul meu de lână. A ajuns, foarte bine. A ajuns în posesia acestor date. M-am dus să-l dau în judecată. La tribunal au vrut de mine, știi? Și m-au dat afară. Au zis că sunt nebun. Cum să dai în judecată pe un om așa pentru că ți-aștepți mă pe preșul dumitale? Bine, și că ăsta nu-i motiv. Nu-i motiv? Ei bine, l-am strigat. Am să-și omor pentru motivul ăsta. L-am reclamat apoi la ziar, la radio, la televiziune, pentru emisiunea asta, Transfocator, la ICL, la ILL, la TGL și BLN și la Crucea Roșie chiar am fost. Dar nicăieri n-am primit niciun răspuns favorabil. Atunci, pe bună dreptate, am stat și mi-am zis: dacă niciun organ legal nu-l poate ajuta pe un vecin năpăstuit de alt vecin să-și facă dreptate, atunci nu mai rămâne decât să-mi fac singur dreptate. Cu alte cuvinte, să-l omor. De aceea v-am chemat pe dumneavoastră ca să asistați la ceremonia acestui gest care va rămâne, sper, un exemplu pentru toți vecinii actuali și viitori. Nu mai pot, domnule! Iartă-mă, domnule Pamphil, dacă povestea dumitale m-a impresionat. Păi cum să dăm mâine la lacrimi. Căci pe mine mă face să sufăr orice suferință omenească, dar minte suferința unui vecin. Că sunt și eu vecin, domnule. Domnule Pamphil, și eu sunt vecin și am suferit și eu îngrozitor cu o bestie de femeie, o vecină care mi-a adus un pumn de câini. Mi-a aruncat, mi-a povestit tărășenia, mi-am băgat în veciu. Ne-ai spus, domnule, ne-ai spus. Dar intrați apa. Hai, ne-ai spus, domnule. V-am povestit. Extraordinar, ca să vedeți că sunt astenic. Că ziceați, domnule doctor, că nu se vede asta pe figura mea. Se vede. Și m-am spus. În orice caz, domnilor, sper că vom cădea cu toții de acord că situația vecinului, luat în general, și a prietenului nostru Pamphil, luat în special, este una dintre cele mai disperate. Într-adevăr, ați exprimat câteva cuvinte dintre cele mai înțelepte, care au tăjit parcă din inima mea. Completându-vă, aș putea spune că acțiunea noastră din această seară nu are doar o importanță particulară, în sensul că restabilește o dreptate care mi se cuvine mie ca persoană particulară, dar are și o importanță generală, în sensul că vom face astfel o demonstrație care va atrage atenția tuturor asupra situației vecinilor. Altfel vom rămâne o veșnicie asupriți și supuși tuturor batjocurilor. De acord, de 1000 de ori de acord. Domnilor, permiteți-mi să vă exprim recunoștința mea adâncă pentru înțelegerea și compasiunea pe care mi le-ați dovedit. Cuvintele dumneavoastră calde mă vor ajuta să duc până la capăt lupta împotriva celui care m-a umilit și jignit în demnitatea mea de vecin. Fiți siguri, prieteni, că veți asista la o crimă de răsunăt care va zgudui ca un cutremur minunatul nostru. Vă rog, mai puțin zgomot, aici vorbește cineva. Și dacă vorbește ce? Să vorbesc la el acasă. Aici e hol și hol e hol. Madame Firoftea, te rog foarte mult. Mă tem că era consumat alcool. Madame Firoftea, te rog foarte mult. Ei, hai, roagă-mă. Te rog să nu-ți permiți. Uite că-mi permit. Eu am dreptul să permit. Dumneata ești locatar, eu sunt salariat. Tovarășe, te rog să fii mai conștientă și mai demnă. Ești salariată, fii și demnă. Aici se întâmplă chestiuni grave și de principiu. Te rog să nu le vulgarizezi cu prezența dumitale zgomotoasă. Ascultă-mă, nervosule. Vulgare mămițica ta, nu eu. Ce face? Na, ține! Te-am fotografiat în flagrant delict, agresoară. Noi ne cunoaștem de mult și am mai colaborat împreună în cadrul unor treburi de interes comun. De pildă pentru acele succinte informații despre domnul Zisu. Mi-ai luat 50 de lei și un kil de lichior de ananas, recunoști? Recunosc, era de anason. Mai vrei unul? Original. Garantat? Primesc. Atunci încercă nu ne deranja, eventual chiar să dispari. Aici se pune la cale o crimă. Vrei să fii implicată într-o crimă? Implicată de asta nu. Da, vreau să iau parte. Păi dacă se petrece pe palierul meu, sunt obligată să iau parte. Ba chiar să fiu asta implicată. Implicată, așa. Dar de ce să fii numai dumneata ăsta implicat, iar eu să nu fiu asta implicată care sunt responsabilă aici? Unde-i crima? Cine-i criminalul? Zisu. Eram sigură. Putea să pun și pariu. Știu și de ce. S-a șters pe preș. Exact. Momentan taci din gură. Da, mă rog. Să scăpăm de ea, ne incomodează. Eu trebuie să fac curat. Trebuie să-mi fac datoria.
Întâi facem curat și pe urmă facem crima. Vezi ce faci cu anasonul ăla între timp. Te încep să mă enervezi. Fără pe necuraj și lasă-ne în pace. Vine! Ce faci? Despre ce e vorba? Păi ce facem cu anasonul acela promis? Ți-am promis eu vreun anason? Păi da, ca să ți-l spun pe ăla care se șterge intenționat pe preșul dumitale de import. Și mi-l spui? Ți-l spui. Și dacă ți-l spui, ce-i faci? Bineînțeles că-l omor. Crimă dublă, anason dublu. Păi așa merită, domnule Zisu. Îi dai una în cap și l-aș luat. Păi dar ce preșul dumitale? Bătăia lui de joc? Dă-mi-l pe mână și o să vezi cum ți-l cocoșez. Păi e aici aproape. Te așteaptă. Căci că și el vrea să te cocoșeze. Tot din cauza preșului. Pe mine? Să mă cocoșeze el pe mine? Unde e? S-a ascuns în burienile acelea. Aici sunt, domnule! De mult doream să mă aflu față în față cu dumneata, ca să spun că nu faci bine ce faci. De ce ți dumneata să te ștergi de preșul meu? Ce câștigi dumneata dacă te ștergi pe preșul meu? Eu mă șterg pe preșul dumitale? Dumneata te ștergi pe preșul meu? Îl găsesc în fiecare dimineață murdar și bagiocorii de 2 picioare străine. De ce faci asta? Când vine să te strâng de gât? Domnule, nu te atinge de fizicul meu că sunt înarmat și nervos. Doamne ferește să nu te asasinezi într-o clipă de mânie și provocare. Dumneata pe mine? Dumneata pe mine? Aoleu, îl omoară monstru. Da, domnule, te omor ca să-ți înveți minte de viitor, să mă aștepți de preșul meu. Domnilor, aici se pregătește o crimă abominabilă. Eu mă retrag la timp. E o idee excelentă, domnule. Te urmăm, te urmăm. Nu mă strânge așa tare decât că trag. De ce te ștergi, domnule vecin, pe preșul meu? De ce? De ce, domnule? Dumneata știi că din cauza asta mă enervez îngrozitor și plâng ore în șir. Eu sunt bolnav de nervi. Din cauza preșului ăsta nenorocit am devenit asteric și plâng din temeri. Ce ai cu preșul meu, domnule? Nu-i un preș elegant, dar e durabil și e al meu. Hai, domnule, strângeți-vă odată de cât că mă țineți din treabă. Eu sunt în timpul serviciului. Și eu am preș de lână, că mie îmi place să mă șterg pe ceva moale și plăcut. E tabietul meu. Sunt singur pe lume și orfan și burlac. Unica mea bucurie sunt tabieturile. Ce ai avut cu preșul meu? Nu ți-a fost bine de el să-l bajocorești? Nu e păcat de el? Poftim, domnule, uite-te în ce hal l-ai adus. Uite-te. Ce-i asta? Ce-i cu preșul dumitare la ușa mea? Da. Și preșul Dar ce e cu preșul dumitare la ușa mea, da? Păi preșul dumitare la ușa mea. Păi preșul meu e la ușa dumitare. Cum preșul dumitare la ușa mea? Fără filofteie, dumneata, nu știi nimic? Ce taci? Spune odată. Haide. Păi eu nu-i fi încurcat în toiul serviciului. Cum? Păi și ce vă uitați așa la mine? Domnule Zisu, în această clipă cred că realizez mare eroare căreia am căzut pradă amândoi. Această lucrătoare pe tărâmul curățenii și prietenă intimă a anasolului ne încurcă în mod intenționat preșurile ca să ne învrăjbească. Treci imediat la mărturisiri complete. Treci imediat la mărturisiri. Păi, nu v-am spus? Păi asta e, uneori când e becul chior ori e lipsă, scutur preșurile pe întuneric. Și pe urmă le încurc. Pal dumitare îl pun la dânsul, pal dânsul la... Băi, uite, așa, mai departe. Că e omenește și se întâmplă. De aceea le-ați fi găsit fiecare murdare de noroiul celuilalt. Seara, când veneați acasă, fără să vă dați seama, vă ștergeați fiecare pe preșul celuilalt. Asta e, am greșit și eu și ce mare scofală. Orice salariat are dreptul să greșească o dată pe zi. Pleacă! Prietene, te rog să mă ierți. Prietene, te-ai șters fără să vei pe preșul meu, iar eu fără să vreau pe al dumitale. Te-am acuzat și te-am urât nevinovat. Iartă-mă! Iartă-mă! te rog să mă ierți, dumneata, prietene. Dă-mi voie să te îmbrățișez.
Să-i chemăm și pe ceilalți. Veniți, prieteni, domnule avocat, domnule doctor, domnul fotograf, veniți. Eu nu mai înțeleg nimic. Ce se întâmplă cu cei doi vecini? Cred că s-au împăcat. Eram sigur că așa o să se întâmple. Sunt niște cabotini ordinari. Veniți, prieteni, veniți. Astăzi am avut bucuria să cunosc cu mare prieten și vecin. Mulțumesc. Vi recomand pe domnul Zisu. Zisu. Vă declar solemn că acest om este un vecin formidabil. Mulțumesc. Domnule Pamphil, scuză-ne, dar comportarea dumitale este pur și simplu scandaloasă. Ne-ai promis o crimă feroce și acum ne oferi un lamentabil spectacol de bună înțelegere între vecini. Adio! Adio! Nu, dar e flagrant de Consultați! La mine au fost citiri. Consultați! Niște ciobocari ordinari. Bine că am scăpat de ei. Atunci, prietene, nu trăiesc convingerea că din această clipă relațiile noastre vor fi dintre cele mai excelente. În acest sens aș îndrăzni să te invit la mine pentru a cinsti împreună un păhărel de lichior de ananas. Dragul meu vecin, îți mulțumesc și sper de asemenea că începând de azi vom întemeia relații dintre cele mai demne și cordiale. Pentru asta nu trebuie să faci cine știe ce mare efort. Doar atât. Să nu te mai ștergi pe preșul meu. Iubite vecine, este exact ceea ce-ți cer și eu. Ai văzut preșul meu, e de lână pură, că mie îmi place să mă șterg pe preș de lână pură. Mai era, dar de bună calitate. Eu n-am mai la fapt. S-au dus să dea Anason. Anasonul care mi se cuvenea mie prin lege. Că eu i-am împăcat. Nu-i nimic. Îi pedepsesc. Le inversez din nou preșurile. Mâine iar să repet unul altul să se strângă de gât. Huliganii. Ce strigi, ce strigi? Păstrează liniștea și demnitatea blocului. Păi dacă vreți liniște, mutați-vă în sânul naturii. Acolo e liniște, vecinilor. Ați ascultat Veciniada, scenariu radiofonic de Ion Băieșu. Distribuția a fost următoarea: Pamphil, Marin Moraru, maestrul MNC, Gheorghe Dinică, doctorul George Trestian, fotograful Dem Rădulescu, Zisu Arcadie Donos, Filofteia Astra Dan, regia de studio Crenguța Manea, regia muzicală Timuș Alexandrescu, regia tehnică inginer Flavia Cosma, regia artistică Mihai Pascal.